Bună ziua, oameni buni, și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi vom juca o mapă care se numește Ultimul Pacient. Am revenit, m-a băgat înainte să pornesc din nou camera și a băgat un sunet de la un jumpscare. Resurse test. Ia să vedem regulile. Don't, ok, așa. Set your difficulty, așa, base to max. Set your value to max. Ok. Și resource test. You didn't heard any sound. The texture is not active. Try downloading the map on. Ok. Așa. Ok. Bine. Băi. Așa. Hai să vedem aici. Start story. Vreau să văd story. You walk on up. Ești într-un sau este vorba de un. Da, mă rog, nu contează. Hai să dăm start. Warning, this map contains a lot of brutal jump scare. Gata, băieți, să știți că nu mai filmez. Da, Gab the Crafter. Mamă, da, deja a băgat și muzica. The last part, ultimul pacient. Ok, hai odată. Bun. Where I am, help anybody else. Stai un pic. Mi-e frică și nu știu ce. Stați un pic să citesc de pe ceea ce a zis. Unde sunt, ajutor, oricine, there, nu e nimeni, here maybe, este abandonat, ok. Dar de ce se aude așa? Pe mine m-a băgat în scaunul ăsta? What the fuck? Da. Sper să mai fiu în viață. Sper. Băi, lasă-mă să trec. Da. Sper să nu-mi iau vreun jump scare chiar acum. Ia să vedem aici ceva. Vedeți că fiecare bloc e diferit aici. Da, mi-e un pic cam frică. Dar ce ziceți, mă? Nu mi-e frică de nimica. Am fost din totdeauna. What's in this place? It's broke. Dar de ce se întâmplă în acest loc? Este blocat. Și stați un pic să citesc și așa. Dar ăsta liftul nu la lift nu-i putem deschide ușile. Trebuie să folosesc ceva ca să-l deschid. Ok. Bine. Cu Dumnezeu. Mamă. Doamne. Să vă recomand să nu ascultați asta la căști. Bă, închid ușa. Așa. Mamă. Bă, nu știu cum face sunetele astea, că joc de o grămadă de timp. Fii atent că a făcut chesturile, dulapuri de astea, ce șmecher. Mamă. Bă, mie nu mi-e frică de nimica, mă. Ce ziceați, mă? Credeați că mi-e frică, mă? Băi, cine a creat mapa asta să știe de acum că nu mi-a fost frică niciodată? Mamă, da. Ok. Bă, dar e cam mare, mă. What the fuck? Cum se aude? Da. Hai să vedem aici.
Să-mi iau o aplicație de filmat care să mi se vadă și fața, să-mi ziceți dacă să-mi iau. Adică să îmi instalez. Că practic voi mi-ați zice cum mă susțineți și da, știți voi la ce mă refer. Mamă, da. Le las pe uși deschise deoarece să știu unde am fost. Da, să trec mai ușor ca să nu mai mi-apară ceva pus în ochi. Poți să stai jos. Yeah. Stați un pic. Așa. Hai să vedem pe aici ceva. Ce ziceți, mă? Mie nu mi-e frică de nimica, mă. M-am născut când m-am născut am bătut frica din prima. Ea fugea cu coada între picioare, mă. Ce ziceți voi, mă, aici? Ia să vedem aici. Camera 5 este o cameră. Aoleu. Fii atent. Cum apare? Da, mă, gata, am înțeles că e blocat. Mam, nu mi... Bă, ce ziceți, mă? Nu mi-e frică deloc. Ce naiba e asta? Da. După cum vedeți, e ceva acum. Dar nu, mă. Eu mai bine plec de aici. Las. Da, las și asta deschisă. Da. Acum voi sta un pic mai departe când voi deschide. Ok. Nimica pe acolo. What the fuck? Ce face asta? Sper să nu fie un jumpscare. Ia să trag de aici. Ce s-a întâmplat? De ce se aud sunetele astea? Bă, eu mă ascund în baie. Vreau să stau în baie. Nu veniți. Sunt pe WC-ul. Nu mă deranjați. Bă, dar ce mi-e frică mie, mă? Ce vorbiți, mă? De ce să se audă? Pentru că, da. Pentru că așa a făcut mapa ăsta. Bă, credeți că mi-e frică, mă? Nu mi-e frică deloc, mă. Nu mi-e frică. Electricianul. Nici n-aveam curaj să o deschid. Păi și cam atât? Asta-i mapa. Stai, nu înțeleg. Nu trebuia să scăpăm pe undeva. Nu trebuia să scăpăm pe undeva. Poate n-am explorat tot. Mamă, it's locked. Mamă, m-a speriat catul ăsta de sunet. Aoleu. Bun. Hai să vedem ceva pe aici. Liftul ăsta nu-l putem deschide. Dar ce naiba să facem, mă, că nu ai dat niciun nimica. Am citit regulile tot, story-ul. Cred că asta e toată mapa. Nu, cam și cu atât cu acest episod. Sincer m-am speriat un pic, să-mi ziceți și voi dacă v-ați speriat un pic. Sau un pic mai mult. Sau nici un pic. Mamă, ce mă enervează sunetul ăsta. Mă, dar ce e aici, mă? Ia să mă dau eu pe creativ să văd. Ia stați așa un pic. Stați un pic. Haide. What? The full create? Da. Creative. Așa. Ia să vedem noi ce aici. Bă, am crezut că din nou mi-a apărut un jumpscare la Budo. Ia, să vedem ce face asta.
Nu știu ce am activat, dar se aude ceva. Bun, și pe aici nimica, vreau să ies un pic din mapă. Vreau să văd toată construcția și comizile. Haidem, așa. Uite-mă ce aici. Ce e asta, mă? Aha. Da. Vorbesc serios, chiar asta era un jumpscare. Bă, dar eu n-am explorat-o pe toată. Ce-i cu partea asta de aici? Stați un pic. Da. Nu mă băgați în seamă, nu mai vreau să explorez. Cam și cu acest episod. Vă rog frumos să-mi lăsați un like, share, subscribe. Și ne revedem data viitoare. Pa, pa.